Blanxi la un nou joc pe canal. Acesta se numește Zombie Tsunami și am deblocat deja câteva chestii. Nu sunt foarte bun, dar o să vedeți voi pe parcurs. Sper să devin mai bun, pentru că momentan nu sunt chiar așa de bun. Dar o să devin mai bun pentru că o să fac foarte multe videoclipuri din acest joc minunat. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți episoade. Și chestia asta de mai înainte n-a fost o reclamă, a fost random. Și nu știu de ce tot primesc chestiile. Nu! Yes! Așa. Deja tancul. Deja tancul este pe aici. Așa. Yeah! Yes. Trebuie să fie jumps. Mamă, balloon. Balloon, hooray! Hey, look, it's a balloon, hooray! Balloon, hooray! Balloon, hooray! No, skip ad. No! Niște probleme în ultimul timp cu aceste reclame. Dar astea nu sunt băgate intenționat de mine. I-am luat pe 2 acolo sau pe 3, nu mai știu câți erau. Nu contează, ideea este că nu mai sunt atât de... Dar cum ziceam, nu mai sunt atât de mulți. Mamă, dacă te conectezi la Facebook... Dacă te conectezi la Facebook, primești 100 de diamante. Ok. Missions. Explode 5 bombs with quarterbacks. 5 left. Keep tsunami going full force for 15 secunde. Win one lottery scratch card, nu știu ce. Pam. Da. N-am înțeles nimic. Eu, părerea mea e că o să iau achievementurile random. Nu, n-am luat acolo ceva și putea să iau perfect. Așa. Uite pe acolo, ăla vrea să-l mănânce numai. Tipul ăla o să pice de pe clădire. Uite și 2 zombie acolo. Unul stă după perete și unul stă și sare. Da. Cam epic. Nu! Mamă, cât ghinion! Acum direct perfect. Te rog, vegeanța, tsunami. Ok, am avut eu ceva acolo cu tsunami. Nu trebuie să țin apăsat. Uitat. Și n-am luat ăla. Nu! Mamă. Am sărit prea scurt. Bă, ce-ai făcut, mă? Tot la missions vreau. Asta nu cred că e posibil să faci perfect la zâul ăla. Nu cred că este posibil să faci perfect.
să fac perfect. Și vii să capodobără o mașină și să vezi, parcă nu mai vine nicio mașină acum. Parcă nu mai vine nicio mașină acum. Și vin din alea, containerele alea, care nu te ajută aproape cu nimic. Gianți! Ai de cap meu, ăștia de la Ruby. Aduceți-vă mai repede. LOL! Chestia asta o să mi-o plac foarte mult timp. Și o să mă împac bine cu chestia asta. Oh. Era fun. Era fun să pot supraviețui. Oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god. Bani. Normal. Avem nevoie de coins ăștia. Aveam nevoie de un alt zombie în plus. Au! Sunt curios de... poate fi ceva care să necesite mai mulți zombie decât avionul. Adică la avion necesită 16. Adică dar nu mai vine mie și mie giant. Boom, direct, boom. Nu vreau niciun turbo clean. Turbo clean. De acum o să sar peste acele containere. Nu, 4 bobe. Era acolo. Cum am sărit printre toate alea. Deci am completat chestia asta cu creierele. Ok. Try again. Double coins. Ok. But eu vreau double coins. Play again. Mamă, cât de mari sunt ăștia! Și de dublu, lol, ce tare! Da, nu cred că o să mai am. Oi, numai din ăștia! Oh my god, ce tare! Nu trebuie să te ieși double zombie când îl omoram pe unul. Ui! Dar de ce mai claxonează? Că asta nu înțeleg absolut deloc. Face tace carapace încoace. Face tace carapace încoace. Ce-am zis? Am zis face tace carapace încoace. Așa. Mamă, e șmecher dragonul ăsta. Stau toți așa. Mamă, ăsta e cel mai șmecher. Dragonul. De fapt, nu e chiar cel mai șmecher. Mamă, mai aveam nevoie de un singur zombie. Pentru autobuzul ăla. Ok, cred că fac vreo 200 de bani tura asta. Face trei care face în coace. Yes. Oh my god! Un om supraviețui la chestia aia? Da. Fix. Da, am făcut măcar 200 de lei. Colect. Am făcut ăsta. You've unlocked new sounds. So sense. Bine, nu știu ce e chestia aia. Ui! Ui!
believe I can fly. Acolo nu perfect. Așa. Filmez deja de 10 minute. Cum să-mi dea deja autobuz? Oh my god. Știu, puteai să cumperi ceva power-up-uri. Undeva, nu mai știu de unde, dar o să cumpăr. Și power-up-urile când doar 2000 coins. Yes. Oh my god, ce șmecher. Face tot ce carapace încoace, e șmecher. Iar balloons. This is the balloon, hooray! E acum pe jos, așa frumos. Mă, cât de mare și-a făcut la gura. No! Yeah! Yeah! Faceți acea carapace încoace sau nu? Eu zic că da. Oi, credeam că se pice zombiul ăla fix de pe ultima fază. De pe ultima fază din ultimul loc. Oi, ce credeam că... Și-au rămas numai 2. Pe bune. Are să-i răzli. Mă vine. Trebuie să mai mult. Și mă parcă vedeam că vine o mașină. Faceți ce care facem cu oace. Ce am acolo? Eu aici la poțiuni. Ok. Collect 2 bani. Nu știu ce. Bă, acum deci asta înseamnă că acum ar trebui să-mi dea bani mai rar. Mă întreb de ce. Adică trebuie să fac achievement-ul ăla. Yes! I believe I can fly. I believe I can fly. Deja 5 și... Gurița! Mamă, un singur boom. Ok, un banes. Ninja. Ce-ar trebui să însemne ninja? Am înțeleg ce să ăștia ninja. Că n-au niciun avantaj, arată că au un alt costum. Dar de ce mai claxonează când ăștia zombie? Mamă, deci 7. Ce notificare am primit? Iarăși, oh my god, credeam că mort acolo. Oricum, cam așa părea. No! Ok, cam cu acest episod. Până data viitoare, numai bine.